When is he saying that? Când zice el acest lucru? 30 years he worked as a carpenter. 30 de ani el a lucrat ca un tâmplar. Can you digest that? Puteți să pricepeți acest lucru? The eternal Father worked as what? Tatăl etern a lucrat ca un ce? Worked as a carpenter. A lucrat ca un tâmplar. It's so hard to understand. Este un lucru greu de înțeles. And then, Father deals with him so hard on the cross. După aia, Dumnezeu Tatăl se comportă cu el într-un fel așa de aspru pe cruce. Never did anything wrong. Nu a făcut niciodată un lucru rău. In the Garden of Gethsemane, the blood is coming out. Grădina Ghețimană, sudoarea iasă ca sânge. If it is possible, please remove this cup. Dacă este cu putință, te rog, îndepărtează la mine acest pahar. At the end it says, let thy will be done. Și la sfârșit te zice, dar vreau voia ta să se facă. Why is the Father so harsh with his Son? De ce se poartă Tatăl într-un fel așa de aspru cu Fiul Său? Why? De ce? He did no wrong. El nu a făcut nici lucru rău. He pleased the Father. El a fost pe placul lui Dumnezeu. He never did his own will. Niciodată nu a făcut voia lui. And God literally thrashed him. Și Dumnezeu, într-un fel, într-un mod literal, l-a zdrobit. Not only thrashed him. Nu numai că l-a zdrobit. You know, I thrashed my son. De multe ori îl bat pe copilul meu. And you know what I did next? Și după aia știi ce fac după aia? I took him by the neck Îl iau de gât. and hang him on a pole outside on the street. Și îl atârn pe un stâlp sus, afară pe stradă. What will you do? Și ce-ar face? That's my son. Asta este fiul meu. We'll never do it with our son. Noi n-am face acest lucru cu copilul meu. Even if he does something wrong, we will not do it. Chiar dacă ar face ceva un lucru foarte rău, noi n-am face acest lucru. Can you look at Golgotha? Dar puteți să uitați la Golgotha? One hanging on the cross is the beloved son. Cel care atârnă pe cruce este Fiul prea iubit. Can you understand what the Father did to his beloved, only begotten Son? Puteți înțelege ce a făcut Tatăl la singurul Său Fiu prea iubit. They whipped him. Au mers și l-au biciuit. That's not the end. Nu este aici sfârșitul. Nailed him and he's hanging there outside of Jerusalem. It's on the way where everyone can see what the Father did to his only begotten. Au mers și l-au privit pe cruce cu cuie și l-au dus în afara Ierusalimului pe o cărare care toți putea ca să vadă ce a făcut Tatăl Dumnezeu cu Fiul Său. Why? De ce? He is looking at me. El se uită la mine. Can you look at the Father tonight? Puteți să vă uitați la Tatăl în această seară? He's so hard with his Son. El se comportă așa de aspru cu Fiul Său. Why? De ce? He loves me that much. Pentru că El mă iubește pe mine așa de mult. If he had not dealt with his Son like that, I won't have been here. Dacă El nu s-ar fi comportat cu Fiul Său așa, eu astăzi n-aș fi aici. Many times we think that God doesn't love me. De multe ori noi ne gândim că Dumnezeu nu ne iubește. Can you look at Golgotha? Puteți să vă uitați la Golgotha. Does God have to say, I love you? Trebuie Dumnezeu ca să spună, eu te iubesc. Can you look at his love? Puteți să vă uitați la dragostea Lui. How much he loved me that he did not spare his Son. Cât de mult m-a iubit El pe mine, că eu nu am cruțat nici chiar pe Fiul Său. You know, when you wash your clothes, how do you take out the water? Știți, când voi vă spălați hainele, voi cum scoateți apa afară din ele? You just squeeze it, right? O stoarceți, așa? Till when will you squeeze this? Până când îl stoarceți? Till the last drop of water comes. Până când ultimul strop de apă curge afară. Can you look at Golgotha? Father is squeezing the last drop of blood from his Son. Puteți să vă uitați la Golgotha, cum Dumnezeu stoarce ultimul strop de sânge din Fiul Său. When the body is taken down from the cross, Când trupul este coborât jos de pe cruce, not one drop of blood in that body. nu mai este un singur strop de sânge în el. When they speared him, Când
romești și nu înțepa cu sulița, water came out. a ieșit afară apă. That's how harsh my father was with his beloved. Așa de aspru a fost tatăl meu cu fiul lui prea iubit. Why? De ce? He loved me this much. Că El mă iubi pe mine așa de mult. Tonight, the one who is in our midst, can you understand how much he loves? Astăzi, Cel care este în mijlocul nostru, putem să înțelegem cât de mult ne iubește. Many have not yet understood the depth of his love. Mulți nu au cunoscut încă adâncimea dragostei Lui. We have just our formalities. Doar avem formalitățile noastre. After loving us this much, he wants that love from us. După ce El ne-a iubit așa de mult, El vrea și noi ca să-L iubim la fel. He tells Saul, I am Jesus. El îi spune la Saul, eu sunt Isus. Saul understood. Saul a înțeles. Is that how much you love? Așa de mult m-ai iubit tu? Saul could not accept that. Saul nu a putut să accepte acest lucru. But when he hears that voice, Dar când el a auzit această voce, his whole viewpoint concerning God changes. atunci felul cum el a privit pe Dumnezeu schimbă. Till that point, what does he think? În acel moment, el ce se gândește? God is mighty. Dumnezeu este atotputernic. He is Jehovah. El este Jehova. But when he hears this voice at the door of Damascus, Dar când el aude această voce la ușile Damascului, the whole life of Paul changes. toată viața lui Pavel se schimbă. Is that how much he loves? Așa de mult chiar m-a iubit pe mine? I don't want to live for myself anymore. Nu mai vreau să trăiesc pentru mine. I live for him. Vreau să trăiesc pentru El. I am crucified with Christ. Sunt crucificat cu Iisus Hristos. Let him live through me. Vreau ca El să trăiască prin mine. I am constrained by his love. Vreau ca să fiu făcrat de dragostea Lui. You look at the life of Paul. Vă uitați la viața lui Pavel. Without any rest, he is running around. Fără nicio odihnă, el merge și lucrează pentru Domnul. In those days, there are no aeroplanes. În acele zile nu este avioane. He didn't have the transport system that we Nu have. avem sistemul de transport care avem noi. But he is running around the places. El merge și se plimbă pe mai multe locuri. He is undergoing so much persecution. El merge și este persecutat așa de mult. How badly he has been beaten up. Cât de multe ori l-a bătut. But why is he not standing still? Dar de ce el nu stă pe loc? Saul just can't take rest. You have been beaten up badly. Sau nu poți să te odihnești dacă a fost bătut așa de rău? And what does he say? De ce spune? I'll count everything profitable as loss. I want to know him more. O să socotesc toate lucrurile ca o pierdere. Eu vreau ca să-L cunosc pe El mai mult. What do you want to know more? Ce vrei ca să-L cunoști mai mult? This is how much he loves me. Așa de mult m-a iubit El pe mine. That he spared not his son. Nu cruțac nici chiar pe Fiul Său. This is what he did with his own son. Așa a făcut chiar cu Fiul Său. For me. Pentru mine. I'm not worthy. Eu nu sunt vrednic. Today we have that crazy doctrine of prosperity. These people have not understood what is Golgotha. Astăzi avem doctrina aceasta rea despre tot numai prosperitate. Acești oameni nu înțeleg ce înseamnă Golgotha. One who has understood Golgotha, he doesn't want prosperity. Unul care înțeleg ce înseamnă Golgotha, el nu vrea prosperitate. Lord, what is his thinking? Ce este gândirea lui? Lord, I'm not worthy for this salvation that I've got. Doamne, eu nu sunt vrednic de această salvare pe care o am. Lord, I'm not interested about a house or a job. I'm not worthy for this eternal life that I've got. Doamne, nu mă interesează serviciile sau casele. Eu nu sunt vrednic de această mântuire pe care Tu mi-ai dat-o. You did not spare your son for me. Tu n-ai cruțat chiar pe Fiul Tău pentru mine? That's how much he loves me. Așa de mult mă iubește El pe mine. Tonight when we are in his presence, can we look back and say, Lord, I love you? Astăzi, când suntem în prezența Lui, putem să ne uităm la Dumnezeu și să zicem, Doamne, te iubesc? Looking at Golgotha, he looks at me. Uitându-ne spre Golgotha, El se uită la mine. Is it true? Este adevărat? The one who is in our midst, he looks at Golgotha and then he looks at me. Cel care este în mijlocul nostru, El se uită la Golgotha și după aceea se uită la noi. That's one verse, 2 Samuel, I'll go, 2 Samuel 24:24. În timpul versetul 2 Samuel 24:24. It says, And the king said unto Romana, Nay, but I will surely buy it of thee at a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God, of that which doth cost me nothing. So David brought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Dar împăratul a zis lui Aravna, nu, vreau să cumpăr de la tine
de preț de argint și nu voi aduce Domnului Dumnezeului meu arde de tot, care să nu mă coste nimic. Și David a cumpărat aria și boi cu 50 de sicli de argint. Here, David says one thing, neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God of that which doth cost me nothing. Aici spune în felul următor, David, și nu voi aduce Domnului Dumnezeului meu arde de tot, care să nu mă coste nimic. He is a man in the Old Testament. El este un om în Noul Testament, în Vechiul Testament. Look at the heart of this man. Uitați-vă la inima acestui om. He says, I will not offer something that does not cost me nothing. El spune, eu nu vreau ca să ofer ceva lui Dumnezeu care să nu mă coste nimic. Today, you know what believers think? Astăzi știți cum cred credincioșii? Sundays we give our offerings. Duminica dăm zeciala. How much do we put? Și cât de mult punem? If you have $100, how will you put for the offering? Dacă ai $100, cât de mult o să pui la colectă? How much will you put? Cât de mulți? I want you to answer. Vreau ca voi ca să răspundeți. Out of 100, how much will you put? Dintr-o 100, cât de mult o să puneți? Will you put everything? O să puneți tot? Nu. What is an offering? Ce este un dar? It should cost me something. Trebuie ca să mă coste ceva. Otherwise, it's not an offering. Altfel nu este o jertfire. If it does not cost me anything, it's not an offering. Dacă nu mă costă nimic, atunci nu este un dar, o jertfire. That's what David says. Așa au zis David. He has not seen Golgotha. El nu a văzut Golgota. He is someone offering sheep and goats. El este cineva care vine și aduce oi și boi care are de tot. We have seen Golgotha. Noi am văzut Golgota. Is it true? Este adevărat? The person who has not seen Golgotha, he says, I will not offer something that does not cost me nothing. Cel care nu a văzut Golgota, el spune, nu voi aduce ceva care arde de tot înaintea lumii care să nu mă coste ceva. Suppose I came for the worship service. Presupun că vin la programul de închinare, All the money I had, toți banii care i-am I put it in the offering box. și pun la colectă And then when I walk back home, și după aceea când merg înapoi acasă, then I can say I gave some offerings. atunci pot să zic cu adevărat am dat ceva la colectă. Because it has cost me something. Pentru că m-a costat ceva. I'm not going on the bus, I'm walking. Eu nu merg pe autobuz, eu merg înapoi pe jos. But what will I do? Dar ce o să fac? I'll put everything but keep the bus fare so that I don't have to walk. O să pun ceva la colectă, dar o să țin măcar banii pentru autobuz ca să nu trebuiască să umbli. And then I want to say this is an offering. Și pe aia vreau să zic că asta este un dar, o jertfire. What is the principle of offering? Care este principiul al ofertei, darului? It is costing me something. Este ceva care mă costă ceva. Why? De ce? It cost him everything. Costa pe el totul. That's the reason I am here. Asta este motivul din care noi suntem aici. God is not interested in our money. Dumnezeu nu este interesat în banii noștri. Many times we think that I can make him happy by giving him some money. De multe ori noi presupunem că noi putem să facem pe Dumnezeu fericit că îi dăm ceva bani. Can you understand the price he paid to bring me here? Puteți înțelege prețul pe care îl plăti ca să ne aducă aici. Have you understood the price? Ați înțeles prețul? Paul is running around the world of that time. Pavel merge și se plimbă în lumea în trecut. Why? De ce? Understood the depth of God's love. Pentru că el a înțeles adâncimea dragostei lui Dumnezeu. If you understand the depth of His great love, then your only concern will be to make Him happy. Dacă ați înțeles cu adevărat adâncimea dragostei lui, atunci singura voastră îngrijorare este ca să faceți pe Dumnezeu fericit. And then nothing in the world can separate you from Him. Și atunci nimica din această lume nu poate să te despartă de El. Let death come. Poate să vină adâncimile. One verse, Romans 8:35. În Roman 8:35 And I am closing. și după aceea voi încheia. Here Paul says, Deci Pavel spune, Romans 8:30, what shall separate us from the love of Christ? cine ne va despărți pe noi de dragostea lui